Am terminat cu toate sudurile, urmează curățarea uneltei. Odată ce au fost făcute găurile, pentru a face filetul în cornier, o să încep cu tarodul pentru șurubul de 4 mm. Pentru a face lucrul acesta, va trebui să fixez unealta folosind un clește. Iar mai apoi trebuie aplicat puțin ulei pentru a ușura crearea filetului. Exact aceeași procedură o voi urma și pentru șurubul de 5 mm, apoi de 6 mm, 8 mm și în final pentru cel de 10 mm. După cum se poate observa, toate șuruburile sunt perpendiculare față de cornier. Avem șurub de metric 10, 8, 6, 5 și 4 mm. Perpendicularitatea poate fi observată din oricare altă parte. Aceasta este o unealtă destul de simplu de construit și poate fi de foarte mare folos în anumite cazuri. Iar pentru cei care sunteți curioși de unealta pe care am folosit-o pe post de portarod, este de fapt o unealtă multifuncțională și puteți găsi mai multe informații despre ea în clipul video de aici. Nu uitați să vă abonați, mulțumesc de vizionare și spor la lucru!